omoară! Mă omoară! Mă omoară! Leșin! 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 Dar nu văd nimic, negru, ești nebun la cap? Taci, taci. Ia, ia. Ia, fetele. Mă, ce? Unde e? Nu știu, mă jur că nu o văd. De ce t-a duce Așteaptă, lasă, lasă-l. Deci nu văd nimic, mă jur. Râs ca prostul, că nu e Nu nimic. vede, uite-te la el, tu nu vede. Deci nu se vede nimic, ești Ia prost. uite-te, prostule, uite-o! Nu e nimic, ești nebun. În spatele tău! Nu e nimic. Ia uite-te la asta. Nu e, ești nebun. Hai, eu gaură în pula! Taxă-mă. Normal că cine e mai bun câștigă. O băga mea și pula în pizda, mătii. Ce mai bun câștigă? Câte cărți cu curse câștigate ai, mă, futus familia în gură să-ți fut? Câte cărți? Ce ai, mă, de faci așa? câștigate ai? Câte curse câștigate ai, mă, futus gura, mătii? Câte curse câștigate 14. ai? Ai 14, eu am 40, băga mea și pula în gura ta de prost. Bă, mai vorbi Unde așa, cel mai bun prostule. câștigă? Ia, unde? Unde? Tu ești cel mai bun? La momentul actual, La momentul actual îmi suși pula, bă. La momentul actual. nu vreau. Mă ia. Nu tași cu... Futu-s morții, mati! Futu-s crucea, mati! Care fu ăla? Care fu ăla? Grasule, pe loc cu om câștigai. Păi și eu te l-am fraiere, dar m-a aruncat la afară! Mă, ia mă unul, că uite la mine cum merge de bine. No! Nu dai cu mine jos astăzi. Eu nu pot să dau de aici. Nu cred. Nu cred! Futu-s morții în gură să-ți fut! Uite, mă, și tu cum când trebuie să-l bani nu mai vrea jocul! Dă-te morții, mătii, de joc! Bă, cât țin jocurile ăștia cu tine, dă-te în pula mea! E bine pe mine că mă dădu la început. Hai, taci că te-a dat odată, dar mie că de câte ori mi-a făcut faze, nu te mai căca pe tine! Odată ai tu ghinion și gata! Mă dădu de 2 ori. Ce par frumos ai edit, da, pe spate. Conectorul nu? De fapt nu dau smoke. Dar stil short-ul, nu bă. Nu mai pușează. Dă-o-te, mă, să-mi Short? băgă Unde, mă, care s-o luat de tine, Cristi? Care, mă, ăsta? cu noi ăsta, da. Stai așa, bă, tu te iei de prietenii mei. Stai să că ăsta și ăsta s-o luat de voi, nu? Și ăsta s-o luat de tine, care, mă? Și care s-o mai luat, mă? Ăsta de aici? Și ăsta, mă, s-o mai luat vreo unul, mă? Care s-o luat de tine, Tibi? Unde, mă? Care, mă? Ăsta? Ăsta de pe mid, mă? S-o luat de tine? Stai că-i dau, ăsta? Ăsta? S-o mai luat de voi vreo